Salutare mele la un nou episod de un joc nou pe canal. Ceva genul, stai că am mai făcut un episod. Uite pe Variu. Pentru a făcut. Uite pe Variu. Uite pe Variu. Ce frumos e Variu. Ce frumos e Variu. Vedeți ce frumos e. Face trist la mine în casă. Deci pe retardat de pe stradă. Mai fi arăt. Am o singură întrebare. Hai zi. Ce te cheamă Fata? Păi așa mi-am pus eu, nu problem. Ei, vezi mă că n-am... Păi poate așa mi-am vrut eu să-mi fac. Nu știu, nu știu. Mai frumos. Hai zic. Dar mă trebuie... Bă, mă trebuie să nu de la clicker. Clicker la primul dropper. Nu-i clicker. Bă, și dacă era... Ăsta spam ăsta, că e pe el, pe calculatorul ăsta. Și eu nici... Trebuie unde eu cred că mă... Păi, când o să-mi vină laptopul în vacanța asta. Și nu vă faceți cât să apară pisoare pentru voi. Mă gândesc la voi. Rainbow Katana, Rainbow Carpet, Gravity Coil. Cum pun Gravity Coil? Nu știu, bă, dar nu știu dacă poți fur banii. Bă, hai că stea, mă. Unde ești? Ia să din hard. Nu te la ceva de facă în hat. 0 kill-uri. 1 de cash. Că bă, colectează, hai. Hai, colectează, hai! Nu poți fără. Ha, dacă așa era frata foarte la alții, cum am furat atunci, că open door, și că la, op, tu ziceai ceva genul, open door, cu forță îl obligai să deschid ușa, what the fuck. Mă, dar e să faci, și el, ușa la el, el n-are să faci. Așa, și după aia te repede ca să ia banii. Și era, știi, să intră repede la bani, și el până a deschis ușa, adică până a închis ușa, eu am și plecat. Ce drop am. Și-am dat două, că n-am bani. Eu mai multe. Eu sunt bogat eu, mă, eu ce știi tu, mă, eu sunt bogat. Gata, al 3, Bă, era la pe server. Să mai... ceva, de rup, la primul. 2, o să are de Minecraft. Da, spate ceva verde. Ceva verde. Da, se vede ca pe calculator. Uite, așa se vede și la uite, așa. Vedeți acolo banii mei. Bun, și Vali are 104 cash. N-am murit de 0 ori de aturi și tu ai murit odată. Îmi place. Da, pentru că am confundat terenul. Și ai intrat în ăla. Frumos, nu? Da, mie îmi place de tine. Tu confuzi terenul, n-ai nicio stres, Era Vali. bine, dar ne dădeam să abia așa de teren. Mă ducea să mă apel. Las că sunt eu acum bani și fac sabii. Eu sabii. Așa, și apoi ne luăm casa și a fost eu, mă, dragă. Hai că mi-am luat. Mi-au Rainbow Katana, gata, mi-am luat Rainbow Katana. Ce mișto arată. Alex, fac bani hop. Ce bani fac. Hai, mai fac bani hop. Nu mai dau sabii și te omor. Pe Katana, mi-am luat asta Katana. Mai mișto e Rainbow Katana. Mai mișto e Rainbow.
Mi-am făcut gravity coil. Am murit. Voi muri, bă. Unul. A intrat acolo la mine. Ce? O, eu pot să zbor. Mai să răspins eu. Bun, mă. Poate să mai mult. Aproape mi-am luat toate jocurile. Și mi-am luat lucrurile. Bă, vrei să vezi? Hai, vină la mine să te arăt ceva. Vezi ce-am eu? Poți să intru la alții în bază. Uite. Da, dar ai dacă nu poți să zbori. Sări. Oricum, niciunul nu are zi. Am carpet. Uite, am carpetă. O, am pușcă. Bă, îmi faci urme. Bă, tu ești pe calculator, eu nu pot să zbor. Eu nu înțeleg chestia aia niciodată, cum să zbor cu ea. Să știi. Ei, tu. Mai special. Uite pe ce n-am luat. Îmi vezi, mă? Statuie. Statui. Am statui, am 2 statui. Da? Mm? Răspunde-l ăla, bă, lui Podoi, răspunde-l Podoi, ca să împete el. Răspunde lui Podoi și strică pe el. Deci ce se zic cu Podoi pe grup, mă, pe grup, ești prost. Petel. Pe grup. Deci dansezi. Poți dansezi. De ce? Nu-mi plac genul ăla de jocuri. Are și mofte. Nu mi-ai recomandat. Eu cred că mere, dar nu știu cum eu. Bine conveior sau ce merge. Bor. Sunt ala Bă, las-mă la din tău. Nu ne vezi. Vezi că pistolul la tine? Păi mă scupăr, că tu nu mă lași în pace. Bă! Îmi iau pereți. Vrei să vezi că mi iau pereți? Pereți. Ce pereți mișto mi-am luat și eu, bă. Am cei mai mișto pereți din lume. Cel mai mare pereți pe care am văzut în toată viața mea. Bă, m-am luat că nu mesaj. Da, zic că juca Roblox. Ăla, Doamne ferește. Stați-mă. Păi sunt dezactivat toate alea. Stați, să dezactivez notificările, să mai primesc. Păi dacă nu-i plac civila mea, că nu-i place genul ăla de jocuri. E retardat copilul ăsta, mă. E retardat mental. Da.
Stai să opresc notificările. Ca să mai primesc notificări. Gata, nu mai primesc niciun notificare. În sfârșit. Bun. Ce? Chestia am eu pe aici. Pot să-mi iau un dropper. Eu-l văd pe unul care zboară. Bă, Vali! Robert, ce se mai spune? Așa ce e el, da. El e mai nebun cu capul. E prost. Da, să-mi faci. Nu ai ce să-i faci lui Robert, mă. Dacă vezi episodul ăsta, Robert, te rog frumos că ce constituie cea mai mare problemă. Bă, acum ți-ai dat seama că Robert e prost? N-are ce să fac. Nebun fac. Nu băgam în seamă pe Robert. Nu zici nimica. Oh, mi-a dat de speed. Da, Oh. și eu am, dar nu prin viteză normală. Prin viteză mai mare? Nu. Abana mi-a luat și eu săpătării. Mi-am cumpărat degeaba. Mai bă, nu mai luam. Nu mai luam, să știți. Pot să-mi iau un castel. Ce nu iau crater, nu știu ce să-mi iau crater. Am aici cuțit de la DTM. Ce de mă. Nu ce de mă. În fine. YouTuber. Da, e un YouTuber. Hã? YouTuber mare. Dar nu e mai mare ca PewDiePie, stai ca. PewDiePie cu 57 de abonați. Bă, Iles Vlog acum e și mare, ai văzut cât a crescut? Are 1.000.000 de abonați! Da. Eu meu pe aici, Factory Wars, să-mi iau eu pereți mare am. Eu nu mai pot să mai intre nici bunica, doar cu zburată. Ce-ai făcut ție? Rupa capul sau ce-ai făcut? N-am înțeles. Așa, să-i treacă protecția, să vezi dau la cap. Dă-i, mă, vari violent. Gata. Îți place, încearcă să pune iteme, să nu-i fac nimic. De mi-am luat pereți. Da, că nu mai fac nimic. Eu am un covorul ăla, dar nu prea poți să... Nu prea îți dai seama cum să folosești tabletă covorul ăsta. Tu știi cum se folosește, covorul ăsta? Ce nimic, dar nu vorbeam nimic cu tine. Nu vorbeam cu abonații, mă. Dar tu ai reînceput. Nu. Încă-i.
filmez, oh. 15 minute, știu că nu știu filmat. 15 minute, bă. Ai făcut aia să filmezi mai mult de 15? Da. E foarte simplu să o faci, dar... Unde-i Vali? Acasă la mine? Vali, unde ești? Vreau să încep cartul ăsta pe tine. Acasă la tine. Vreau să văd, Nu încerc. explodează. Mă las să încerc. Mă las să încerc, că nu se întâmplă nimic. Uite că nu funcționează. Că nu funcționează, zici că nu funcționează. Apasă pe mine. Da, și nu se întâmplă nimic, uite. Nu se întâmplă nimic. Ia trage tu cu ăsta. Fără. Trag în tine? Da. Deci pe tabletă nu merge. Ce-a bătăță de astăzi și ne-a dat cu adițare și ne-a dat toată cu adițare și zici tu ceva, Vali.